Ciorin. Sata în canal. Știi cine sunt? Da, eu sunt Andrei Lupu. Din păcate mi-a resetat telefonul pentru motiv. Și din păcate nu o să mai am acest canal. Poate unii o să-mi recunoașteți în abonața mea când eram începător. Acum sunt și mai de la zero. Și vă rog eu frumos să strângem, dacă e posibil, 30 de like-uri, atâta vreau, 30 de like-uri, stați că puțin lag, vă rog, atât 30 de like-uri, atâta vreau, nu vreau prea mult, dar 30 de like-uri, nu pot să am și eu, ca toți youtuberii, vă rog să avem 30 de like-uri, youtuberii care i-am, vă rog să vă abonați înapoi. Să vă abonați înapoi. Și să abonează și mai multe să fie un lup cum să dorești. Să fim un lup. Haideți să fim împreună. Vă rog să apăsați like-ul și subscribe-ul. E visul meu să devin youtuber și îmi doresc din sufletul meu. Și să-mi doresc din sufletul meu. Dragilor, vă rog, ascultați-mă și dădeți butonul ăla de like. Hai să începem să ne jucăm o lume de Minecraft. Întâi vreau să omor acest chicken. Hai să spargem lemn. Și... Spar lemnul. Hai. Facem... Hai, ce primim challenge? Hai să găsim un sat. Dacă o să strângem multe like-uri, o să mai fac episoade cu Minecraft sau cu alte jocuri, dacă doriți. Multe alte jocuri. Stați că merge puțin de alt în casa, dar este Minecraft. Este Minecraft-ul fix adevăratul, după cum vedeți. Care la fel, tot la fel, Minecraft adevărat. Așa, hai să strângem lemn. Hai că am 6 lemn. După cum vedeți, mi-am băgat skin-ul să fiu mic. Nu știu de ce, dar asta nu mi se vede mâna. Îmi place așa să fiu mai mic, mai scund. Eu prima dată credeam. Credeam că dacă te faci mai mic, poți să intri așa mai mici. Și foarte șmecher. Dacă exista asta, era foarte șmecher. Așa. Și scopul de astăzi e să găsim un sat. E greu să găsești un sat. Și dacă vreți, și dacă apăsați multe 30 de like-uri, peste 30 de like-uri, să se facă peste 30 de like-uri, o să mă fac atât de fericit, încât o să le bag pe cineva să joacă și o să vedeți. Și o să vă placă. Voi vedeți, e un zombie full armură de gold. Ăsta nu moare în vieți. Băi, dacă pe mine și am sabii. Mor, domnule Zambalou. Și nu vă pot mai prinde, nu pe prost. Scuze, nu, nu te șocă, nu. Așa. Hei, am armură. Ce început ciudat. Cred că trebuie să nu mă uit prea mult la el în ochii lui. Știți ce se întâmplă, dragilor? Cred că știți ce se întâmplă, mamă, mi-e frică de îndeveni. Voi spuneți-mi în comentarii. Spuneți în comentarii care vă place, care e cel mai bob. Stai. Scuze că nu pot să gădesc asta. Cel mai mob care vă frică de el. Care e mob care vă frică de el cel mai tare? Bă, eu Enderman-ul. Mi-e frică foarte tare de asta. Poate dacă mă uit în ochii lui din greșeală și mă omoară. Poate să omoară Harry, dar are un dezavantaj. Are
Știți de avantajul ăla? Cu blocul, el nu poate să stă, el poate să are 3 blocuri. Și dacă tu ești în dăda de 2 blocuri, el nu poate să tragă. Și poți să dai la picioare și gata, nu, le bați ușor. Și scariile ăla... Ei, wow. Scrieți în comentarii dacă știți regulile Minecraft-ului nescrising. Prima legură este să nu sapi în jos. Trebuie să sapi cu 2 blocuri așa și te pui pe mijloc. Și a doua este să lași copacul mereu spart. Să lași copacul să fie tot tăiat. Că dacă nu o să rămână așa și o să fie ciudat. Dar ce contează că e prea mare copacul și l-am pus să spart planta. De lasă. Stai mă, eu spărgeam cumva cu mâna. Și nu spărgeam cu putoporul eu. Mai au câțiva lemne că nu se știe, popa știe. Nu se știe, popa știe. Știți o muzică de aia, am auzit o muzică, uite. Nu se știe, popa știe. Nu se știe, popa știe. Aude muzica. Aude muzica. Cu Ferrari, da. Cred că le știți. Am ascultat-o la un prieten. Nu era faină tare. Uai, o să fac un pad din ea ca să nu stau toată pe... Mor. Vină încoace. Uai. Am auzit că Lupi mănâncă oi bune. Și am auzit, da. Era bine dacă noaptea. Și apoi mă scol în pat când o să împart. O să încerc să iau oase de la scheleton și să fac ca să am oasele să-i pot să dau la un câine, că câinii de aici sunt lupi. Nu uitați. Și eu ador lupii. Asta e un plus șmecher. Eu vreau un lup la el. Vreau un lup de Minecraft. Uite-mă Rex. Deci, dacă l-aș lua după creativ, însemna cei ținut și lupii nu trebuie să treșează niciodată. Lupii nu trișează niciodată. Ei mereu sunt drepți. Mereu drepți. Sunt argeri. Cu natura. Și nu omoară mereu din alimane. Iron. Am găsit Iron în prima, bă. Nici am găsit în cache, am găsit direct Iron. Vedeți? Dacă ești lup, dacă voi sunteți lup ca mine, o să aveți norocul lupului. Lupii sunt cei mai norocoși din lume. Lupii. Poate o să găsesc diamante. Când o să am pickaxe, dar poate o să găsesc diamante. Și nu uitați, lupii sunt norocoși. Deci sunt foarte norocoși lupii. Primul pickaxe. Am un pickaxe, o sabie. Nu vreau mai mult. Știți ce facem după ce avem mai temele? Știți ce faceți cu itemele astea, nu? Da. Cred că unii de voi știți. Da. Itemele astea nu sunt bune pentru nimic. Nu mai îmi trebuie, deci le arunc. Și în câteva secunde, parcă se despanează. Deci n-are mica rău. Arunc ăsta. Toporul nu. Toporul se păstrează. Oh nu. Dragă nu. No. Păcat că n-a puterea lui pot să văd până întuneric. Ok. Dar sunt youtuber, am uitat. Un minut. Din cauza, vreau să se vadă bine pe filmare, să nu se vadă urât. Că nu vreau să se vadă urât. Mă dau pe credit și iau poțiuni de aia. O să iau poțiuni de aia că nu-i frumos. Stai, nu o să iau altceva decât poțiunea aia. Stai pe aici, nu. Era pe aici, parcă da, uite-o. Aici.
opțiunii. Night Vision. Scuzați-mă că fac asta cu 3 shares, dar nu uitați ceva. Trebuie să vadă bine pe filmare și odată și mai trebuie ca să pot să... Și lupii văd foarte bine până în întuneric. Hei, am o idee. Un like. Un like plus... Stai. Acum mor zombiile ăsta. Iar asta. Iar asta. Zombie prost! Ură zombie! Ne revenim după ce... Cred că o să... Scuzați-mă dacă, dar trebuie să revenim după ce găsim niște oi. De oi să facem o pată, vă rog frumos. Am revenit. Am revenit aici după ce am găsit. Am stat o grămadă să găsesc în sfârșit doi oi. Că m-am săturat de oile astea că sunt rare. Nu-mi pasă. Nu-mi plac oile deloc. Urăsc oile. Știi ce mi-a făcut odată? O oaie. Am omorât o oaie și mi-a dat 2 luni. Bă, da. Am omorât o oaie. Mi-a dat 2 luni. Și m-am omorât încă o oaie. Și încă o oaie și tot 2 luni. Am făcut acum să fac și mi-a rămas o lună asta. Dar hai să ne curcăm o dată că m-am săturat. Nu vreau prea mult zombie. Am stat o grămadă și nu vreau să stau așa de mult. Să găsesc niște oi stupide. Ca să vă stau voi, ca să vă uitați așa pe o de-asta, să stăm un an. Că... Hai, în sfârșit, o să iau niște iron și nimeni o să mă prinde cu iron ăsta, că nu am furat iron. Iau iron ăsta. O să fac un pickaxe mai bun. Oh, nu. Și ultima poțiune. Mai mult iron. Bă, dacă dai iron aici. Dacă mai ai iron aici, dai ziua, mă, dai ziua. Băieți și fete. Cred că nebunesc. Am văzut un creeper. E un creeper. Știți, uite muzica aia? Oh, man. Creeper. Is creeper. Oh, man. Cred că știți muzica? Și uite, am murit creeperul. Fete, că moare, să moare sufocat. Mamă, ce mă speria. Degustator. Calule, mănânci asta? Hei, nu vreau să te calez, nu așa. Iac, nu-mi place. Sunt cretinit și mănânc carne crudă. Așa trebuie să mănânc. Păcat că cai nu dă mâncare. Chicken, nu știu dacă o să mănânc un chicken, că nu vreau să mănânc un chicken, că știu ce se întâmplă. Unii vă știți, o să mă dau mai mult hunger și o să fie bun. Am destul piatră, am crafting table, îmi fac un furnace, ok. Stai, o să prăjesc. Unii chickenul ăla că vreau să fac chicken nuggets în el. Eu nu încoace că vreau să fac chicken nuggets. Mi-e poftă și vreau chicken nuggets. Veți arăt că-i dau un hit. One hit killer. Mai rog, Gaino. Gaino, mi-e fama și asta mor. Și o să decatesc. Cum ar fi ca lupii să facă asta în viața reală? Apoi să facă un furnace, nu știu cum. Și apoi să face fix la fel. What the... Nu știu ce mai gândesc asta. Dar cum ar fi? Ar fi foarte ciudat. Sper să nu... Ar fi șmecher, ar fi foarte ciudat. Voi ce spuneți? Spuneți în chat.
V-ați întrebat odată, câinii oare sunt Enderman? Când vă uitați la un câine în ochii lui, o să vă atacă. Și dacă nu vă uitați la el, în ochii lui, și nu o să vă facă nimic. Așa e și la Enderman, frate. Ce mă, câinii acum sunt Enderman? Aveți grijă, poate câinii sunt Enderman. Bă, mi-e frică, poate un câine Enderman. Dacă e un câine Enderman. Enderman. Brejoaina asta. Am făcut pui gătit. Chicken nuggets. Ați mâncat odată, copii și fete, băieți și fete, ați mâncat odată la McDonald's chicken nuggets? Bun. Mai am niște chicken nuggets pentru drum. Veniți încoace, chicken nuggets. Chicken nuggets proaspăt. Calule. Uita. Știați în Minecraft. Uite ce-am găsit. Mersi, găină. Bă, găina m-a ajutat. N-a trebuit să mor. Săraca. M-a ajutat. Poc. Uata, de ce sunt porți așa? Uata, voi vedeți? Ce au cu porți ăștia? Uata. Voi vedeți? Uata is the man? Uata is the... Du-te în ceva de porc că te uiți așa ciudat la mine. Cred că zis ăla, cred că așa că zicea. Ui, ce este bă porcul ăsta? De ce se uite așa la mine? Bă, dar... N-am văzut în Minecraft niciodată asta. Arunc pe geam. Văd o oaie. Și mă închinui să găsesc o oaie pentru pat. Arunc pe geam. Vai bine de mă arunc pe geam. Nu trebuie chiar așa mult. Cred că am vorbit și de asta. Nu o să mai ținem chiar așa mult live-ul ăsta. Cred că a durat prea mult, da? Cred că a durat prea mult. Oh my goodness, că te-a durat, voi vedeți. Mă sta moleacă. Până să prezește chicken nuggets, mai craftez și eu ceva, un pic, ceva. Pot să-mi craftez asta, dar nu cred că vreau asta. Nu cred că vreau asta. Cel mai bine e să craftez. A, da, lemnul a meu e aici. Păi chicken nuggets. Am chicken nuggets. Cine vrea un chicken nuggets? Ia spuneți. Băi și fete, cine vrea un chicken nuggets? Spuneți-mă acum. Dacă nu vă mănânc. Că sunt un lup. Dacă vedeți un lup în viața reală, sunteți cei mai norocoși. Deși vă lupii vă atacă, ce contează? Lupii sunt foarte șmecheri, îi ador. Cum ar fi ca să fiu în viața lupului? Cum ar fi viața de lup? V-ați gândit la asta, băi și fete? V-ați gândit? V-ați gândit cumva la asta? Cum ar fi? Sau uite pe fundal câini. Sau de mai tare. Da, sunt uite eu pe acolo, pe afară. Nu știu, să atacă între ei. Dar n-am văzut niciodată un câine în Enderman care să atacă cu un alt Enderman. Spuneți-mi în comentarii dacă ați văzut așa ceva. Eu n-am văzut. Stai, în partea asta era cave-ul ăla? Da, aici era. Da, a fost ciudat porcul ăla de acolo. A fost cel mai ciudat porc din tot universul care l-am văzut eu. Dar a fost mecher, să vedeți și voi asta. What the? Unde sunt? Mai mult iron. Bine. Iar s-au ricâni. What? S-aude sunetul ăla din nou. Dar de ce a băgat sunetul ăla? Bă, dar nu văd nimic.
să... Mă bag pe karate și atorțe. Îmi pare rău, foarte îmi pare rău că trășesc, dar... Stai. Ce avem acolo? Stai, ce avem acolo? Nu știu ce lasă. Îți că îmi pare rău că ți-e preferare. Am nevoie de minut. Uita, de unde a apărut zombiul ăsta? De unde a apărut zombiul ăsta? Sau de mai mult zombi? Era căul aici. Vă rog, să mă arunc pe geam. Mă dau cu capul de perete. Dar vreau să vă spun ceva. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă vreți să vă facem jocul ăsta, apăsați butonul ăla, like, du-te ceva. Scuzați-mă, am fost eu. Cam așa cum să mai spun asta. Ok, hai. O să ne vedem pe data viitoare. Să zici tu fain. Ok. Să ne vedem pe data viitoare. Să apăsați subscribe și întrebările care v-am apăsat acolo. Să văd dacă apăsați chiar acolo să vedem. Nu sunt curios. De ce e o cruce așa? Voi vedeți că e o cruce? Ok, ciudat. Hai. La revedere. Pa, pa. Și o să ne vedem pe data viitoare. Au!